Dragi copii, azi veți asculta o poveste despre bufnița Bubu. Sunteți curioși ce se va întâmpla cu această pasăre minunată? Ei bine, să începem! Bufnița Bubu trăiește singură în pădure, lângă un bârlog. Ea nu are prieteni. Vânează noaptea. Construiește cuib pe creanga copacului și pe pământ. Corpul ei este rotund, are multe pene, capul ei este mare. Se hrănește cu șoarece, broască, liliac și iepure. Bufnița nu vede bine, vede numai în alb și negru, dar aude foarte bine și zboară fără zgomot. Acum bufnița Bubu stă pe un copac și admiră peisajul. Deodată vine căprioara. Căprioara se numește Miru. Miru întreabă: Bubu, vrei să fim prietene? Da, vreau să fim prietene. Haide cu mine la izvor să bem apă proaspătă, zice căprioara. Bufnița și căprioara au plecat la izvor și s-au jucat în poiană. Acum Bubu nu este singură, pentru că are o prietenă bună. Dragi copii, sper că v-a plăcut această poveste scurtă despre bufniță. Să recapitulăm acum cuvintele noi pe care le-am învățat. Bufniță. Bufnița este o pasăre minunată. Vânează. Bufnița vânează. Acum prinde un șoricel. Cuib. Ea își face cuibul din crengile copacilor. Bârlog. Iarna, ursul doarme în bârlog. Izvor. Căprioara bea apă rece de izvor. Poiană. Poiana este acoperită de iarbă verde. Să nu credeți că aventura noastră se încheie aici. Vă invit în continuare să răspundeți la câteva întrebări legate de povestea bufniței Bubu. Ce fel de pasăre este Bubu? Este o bufniță? Este o vrabie? Sau este o barză? Da, într-adevăr, Bubu este o bufniță. Unde trăiește ea? Pe o poiană? Pe câmp? Sau în pădure? Da, așa este. Bubu trăiește în pădure. Când vânează bufnița? Ziua?
noaptea sau dimineața? Bubu vânează noaptea. Ce nu mănâncă bufnița? Șoarece, iepure, pește, liliac sau broască? Corect! Bufnița nu mănâncă pește. Adevărat sau fals? Decide dacă următoarele propoziții sunt adevărate sau false. Bufnița vede foarte bine. Bufnița aude bine. Prietenul cel mai bun al bufniței este ursul. Căprioara și bufnița s-au jucat în poiană. Dragilor, vă felicit pentru munca voastră. Ne întâlnim data viitoare. La revedere!